Adică eu aș băga așteptarea aici 100% când fac trebuie cu ăștia doi shorts. Și tocmai de asta s-ar putea să-mi bage niște pătrani în dinți. Toată lumea vede spoturile astea. Middle call, ok. Valetul ăsta nu mi place prea mult. Dăm check. Are 7800. Vedem ce face. 4 combo. Azi valet 3 combo. Pot valet 3 combo. 9 combo de valoare. 10. Nu ar cred că îmi bagă. Check, are 8 ani. Are 8 ani, n-are valetul că merge pe full, pe max value. Avem mâna mai bună cel mai des. Da? Poate zice că în transformați dama îți popă în bluff. Mai aveți și niște popă damă cu care îi dăm 3 bet. E cam sick value betul ăsta, dar n-am merg pe ridul meu. Versus mai bun nu fac asta. Dacă ne acoperă lumea, e greedy rău cu valetul ăsta. Când tanchează, de obicei ne luăm call. Cristi să joci.